Seria Regăsirea puterii interioare, capcana materialismului, când valoarea ta devine o cursă după lucruri. Episodul 3. Frustrarea, emoția care te rupe de tine. Frustrarea este o durere care nu țipă, este o durere care strânge pieptul, strânge gâtul, strânge inima, strânge identitatea. Frustrarea apare nu pentru că ceilalți au, ci pentru că tu simți că nu ești. Nu ai, ci nu ești. Nu ai reușit, ci nu e suficient. Frustrarea este ecoul dur al unui singur gând. Ar fi trebuit să fiu altundeva până acum. Și acest gând te rupe de tine. Frustrarea nu vine din lipsă, vine din comparație. Frustrarea nu vine din realitate, vine din percepție. Nu vine din cine ești, vine din cine crezi că ar trebui să fii. Nu vine din lipsuri, vine din standardele pe care le-ai internalizat fără să le întrebi vreodată dacă sunt ale tale. Frustrarea este ceea ce se întâmplă când viața ta reală se lovește de imaginea vieții ideale pe care societatea ți-a vândut-o. Frustrarea este rușinea neexprimată. În spatele frustrării se află rușinea că nu ești unde ar trebui, rușinea că alții par mai în față, rușinea că nu ai ceea ce se vede, rușinea că nu poți ține pasul, rușinea că viața ta nu arată perfect. Frustrarea este rușinea care nu are curaj să se numească pe sine. Este rușinea care poartă hainele furie, care se manifestă prin nemulțumire, gelozie, comparare, autocritică, dar în interior e doar durerea de a nu te simți suficient. Frustrarea te rupe de prezent. Frustrarea este o stare de disociere subtilă, îți scoate conștiința din aici și o aruncă în acolo unde nu ești, acolo unde ai vrea să fii, acolo unde sunt ceilalți, acolo unde se întâmplă mai mult, acolo unde pare că viața e mai bună. Și astfel ratezi viața, ratezi darurile tale, ratezi ritmul tău perfect. Frustrarea nu doar că te rupe de tine, te rupe și de prezent. Ce spune frustrarea de fapt? Nu spune vreau mai mulți bani, vreau o mașină mai bună, vreau o casă mai mare. Spune vreau să mă simt suficient, vreau să simt că sunt valoros, vreau să simt că sunt în siguranță, vreau să simt că aparțin lumii în care trăiesc. Frustrarea este un strigăt pentru validare interioară, nu pentru posesiune. Când frustrarea îți fură puterea, când te simți frustrat, judeci, te critici, te compari, te grăbești, te ascunzi, te strivezi singur, te dezrădăcinezi din tine. Frustrarea te pune într-o cursă împotriva unui adversar invizibil, care nu se oprește niciodată, idealul social. Și tu alergi, dar niciodată nu ajungi, pentru că ținta nu e reală, ținta e o fantomă. Vindecarea frustrării. Frustrarea se vindecă în 3 pași. 1. A te întoarce în ritmul tău. Nu ești în urmă, ești în viața ta, în lecția ta, în timpul tău sacru. 2. A redefini valoarea. Valoarea ta nu este un obiect, nu este un cont, nu este o etichetă, nu este un stil de viață. Valoarea ta este cine ești, nu ce ai. 3. A onora ce ai deja. Recunoștința nu este sentimentalism. Recunoștința este actul suprem de putere interioară. Este momentul în care spui, viața mea este mai multe decât ceea ce pot arăta. Frustrarea nu spune că nu ai destul. Îți spune că nu te-ai văzut încă cu adevărat.